Așa că trenurile germane au reușit ceea ce n-au izbutit cele sovietice. Știm cu toții care este situația în trenurile CFR. Ce părere aveți? Cum vi se pare camera? Plătim 70 de euro pe noapte, 69. Pe când o să avem astfel de trenuri și în România? Thank you. Salutare prieteni și bine v-am regăsit! Mă aflu în gara din Moscova pentru că astăzi mergem către Leningrad, către Sankt Petersburg, iar în acest video o să vedem cum arată un tren rusesc de mare viteză, pentru că pe acela l-am luat, nu este cel de lângă mine. Până atunci, haideți să vă prezint pe scurt gara, iar dacă încă nu v-ați abonat la canalul de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis și ne ajută foarte mult să creăm conținut în continuare. Nu uitați de like și lăsați-vă părerile în comentarii. Oamenii au făcut focul, acesta este un tren de noapte. Majoritatea trenurilor au vagoane de dormit pentru că distanțele în Rusia, după cum bine știți, sunt foarte lungi. Ne aflăm în gara Yaroslavski, este una dintre cele 9 terminale ale capitalei, doar că aceasta este cea mai aglomerată. Această gară este poarta de acces către destinații orientale, inclusiv cele din extremul orient rus, fiind capătul vestic al celei mai lungi linii de cale ferată din lume, transsiberian. Numele său derivă de la orașul istoric Yaroslav, primul oraș mare deservit de această linie, situat la 284 de kilometri nord-est de Moscova. Sincer vă spun, aceasta nu este cea mai mare și mai frumoasă gară pe care am văzut-o. Un lucru care ar putea fi în favoare, care ar contracara, este faptul că în Moscova sunt 9 gări importante. Aici avem o sală de așteptare, nu miroase tocmai frumos. În sfârșit s-a afișat și peronul 3. Toată lumea merge în acea direcție. Moscova, Sankt Petersburg. Aici ar trebui să vină și trenul nostru la acest peron. Noi am venit cu o oră și 20 mai devreme. Mai bine să ajungem din timp. Nu am mers niciodată cu un tren supraetajat. Au foarte multe tipuri de trenuri acești oameni. O să vă povestesc pe parcurs pentru că avem de mers. Noi vom merge cu Sapsan, trenul care tocmai se apropie, trenul rusesc de mare viteză. Se laudă că acest tren pe această rută atinge o viteză de 250 de km la oră. Rămâne de văzut. Arată a tren rapid, fie vorba între noi, este mai mult un tren nemțesc. O să vă povestesc imediat cum stau lucrurile. O să vedem și interiorul. Acest tren electric de mare viteză este un model Siemens Valero, care la rândul său se bazează pe trenurile de mare viteză Intercity 3 MF nemțești, fabricate de Siemens pentru compania germană Deutsche Bahn, cunoscută și sub numele de Siemens Valero rus. Pe data de 22 martie 2022, în urma invaziei ruse din Ucraina, Siemens a suspendat contractul pentru furnizarea trenurilor suplimentare, anunțând totodată că va suspenda serviciile de întreținere începând cu 3 mai 2022. Din acel moment, căile ferate ruse au preluat responsabilitatea pentru întreținerea acestor trenuri. We are pleased to welcome you on board of the high-speed train Sapsan. Our train follows the route Moscow-St. Petersburg. Undeva la 120 de euro ne-au costat biletele, 11.332 de ruble mai exact. La 11.40 va trebui să plecăm. Sapsan în rusă ar însemna șoim călător. Дамы и господа, просим прослушать необходимую информацию. Precizie nemțească, aș putea spune, având în vedere că ne aflăm într-un tren făcut de nemți. Glumesc, vă dați seama. Book a taxi, buy train tickets and make purchases from the Sapsan shop catalog. Aici cred că avem un sat. Pe traseu vedem că nu totul este doar lapte și miere în Moscova, în Rusia. Aici avem un lac imens, înghețat, un adevărat patinoar. Vedeți și persoane acolo în depărtare. Cam așa arată trenul. Aruncăm o privire pe aici. Cred că avem restaurantul. Am un sandwich cu somon, 410 ruble și un ceai. Ceaiul 120. M-am așezat la această măsuță. Cam așa arată sandwichul. Are și somon, salată, brânză, un ceai negru. Merge. Este bun. Pâine neagră. Aici se lucrează la foc automat. Gata. Sandwichul foarte bun.
Avem și bere, 550 de ruble, 5,50 €. Tărie, snacks-uri, mango la 6 € 100 de grame. Nu vedem mai nimic. Zăpadă, pădure. Vă vine să credeți sau nu, a ieșit soarele. Trenul nu este zgomotos. Acum mă aflu în acea porțiune dintre vagoane. Știm cu toții care este situația în trenurile CFR în acest loc. Comparația este oarecum nedreaptă pentru că acesta este un tren de mare viteză. Poate că în viitor o să avem și noi trenuri de mare viteză. Noi avem mult de lucru la liniile de cale ferată, pentru că degeaba ai trenuri dacă nu ai infrastructură. Iarna la noi trenurile au 2-3 ore întârziere, poate mai mult, pe când aici priviți-l cum zboară. Încă nu am atins 250 de km la oră, dar ne apropiem. Avem 220 în acest moment. Foarte multe sate. Cum am părăsit zona centrală a Moscovei, au dispărut zgrienorii. Pe aici, pe acolo, câte unul, dar puțin. Linia care leagă cele două orașe, Panion, Moscova și Sankt Petersburg, a fost mereu foarte importantă, iar primul tren a parcurs cei peste 600 de kilometri în anul 1851. Atunci călătoria a durat peste 30 de ore. Astăzi vom parcurge aceeași distanță în mai puțin de 4 ore, 3 ore jumătate, 3 ore 40, undeva pe acolo. Au ajuns la această performanță în timp. Undeva prin anul 1986, trenurile făceau între 8 și 10 ore, însă oamenii de aici discutau încă din anii 30 despre posibilitatea de a scurta mult călătoria dintre cele două metropole, iar între anii 33-37, rușii testau locomotive capabile să atingă 160 de km pe oră. O să mă îndrept către locul meu pentru că aici trenul scârție puțin și deranjează, doar că acolo o să trebuiască să vorbesc mai încet. Am găsit liber la baie. Cam așa arată baia în acest tren foarte, foarte mare. Foarte mult spațiu. Mai avem undeva la 2 ore. Trebuie să ne întoarcem pentru că s-a terminat trenul. Am ajuns la coadă. Aici au și umerașe. Te poți uita la un film. Toată lumea mă vede că filmez. Mă refer și la personalul din tren. Și absolut nimeni nu este deranjat de acest lucru. Vreau să ajungem și în partea cealaltă. Tocmai am ajuns până la coadă. Vreau să văd dacă reușim să mergem și la prima clasă. Aici avem vagonul restaurant. Aici ne apropiem de clasa premium și business. Scaunele sunt din piele. Cam așa arată clasa business. Scaunele sunt mult mai confortabile, bănuiesc. Foarte puține persoane. Moscova, Sankt Petersburg. Thank you. Diferența este la scaune, cam atât. Spațiul este același, aici scaunele sunt din piele, premium și business. Între Moscova și Sankt Petersburg sunt 650 de km mai exact, iar cele mai rapide trenuri pe care le are Rusia la dispoziție în acest moment, Sapsan, parcurg această distanță în 3 ore și 30 de minute, fără a opri în altă parte, pentru că în momentul în care oprești se adaugă timp. Spre exemplu, dacă ai făcut 2 opriri, se mai adaugă alte 25 de minute. Cel mai prestigios tren pe această rută se numește Steaua Roșie.
Este un tren de noapte, face traseul în 8 ore și are vagoane super confortabile. Poate cu altă ocazie vom testa și celelalte trenuri de aici din Rusia. Să știți că oamenii nu se mulțumesc cu atât, pentru că se discută despre construcția unei alte linii de mare viteză care să reducă timpul de 3 ore jumătate la 2 ore. Vă tot spuneam că acestea sunt trenuri nemțești la bază, pentru că sunt produse de Siemens și derivate din trenurile germane Intercity 3. Iar până în 2009, când aceste trenuri și-au făcut apariția în Rusia, distanța dintre cele două metropole era parcursă între 8 și 12 ore. Trenurile Siemens Valero rus au câte 10 vagoane, 250 de metri lungime și o capacitate de 600 de pasageri. Pe 7 mai 2009, un tren de test a stabilit recordul de viteză în Rusia, 290 de kilometri. Se pare că astăzi nu vom avea parte de asemenea viteze, pentru că nu depășește viteza de 220, o singură dată a atins 220 de km, merge constant cu o viteză de 199-200, cam acolo stă. Cam acesta este trenul, am mers dintr-un capăt în altul fără probleme, am filmat orice, nimeni nu este deranjat. Important este să păstrezi liniștea și să nu deranjezi lumea. Trenul este foarte curat, avem căldură, poți să stai în tricou fără probleme. Mâncarea bună, prețurile nu sunt mici, dar în aceste condiții sunt acceptabile. Prețuri de tren. Personalul vorbește limba engleză. Am ajuns la vagonul nostru. Locuri libere mai sunt doar la business, doar că acolo prețurile sunt pe măsură, de la 250 de euro în sus, 300. Așa am găsit eu pe site. Avem un cuier, o măsuță de fier solidă. Aici avem mai multe reviste, meniul de la bar. Cred că v-am arătat și la început. Dacă ai căști, poți să asculti muzică. Ce nu avem, ce nu văd? Nu avem. Nu avem prize. Nu ai cum să-ți încarci telefonul sau alt dispozitiv. Singurul lucru care lipsește în acest tren. Ne-am apropiat, mai avem undeva la un sfert de oră. Minus 13 grade arată termometrul afară. Foarte multe fabrici chiar la intrare. Gata, am ajuns 15:26, 15:25, cu un minut mai devreme. În acest moment trenul s-a oprit. Thank you. Bye bye. Goodbye. Primul contact cu Sankt Petersburg la minus 13 grade. Cum e? Frig. Am plecat de la minus 2-3 grade. Acum ne îndreptăm către hotel. Ar trebui să fie aici în apropiere, în zonă. O să vă arătăm și camera, după care vedem ce mai facem. Încă nu știm. Pe acel perete cred că avem toate liniile de cale ferată. Trasee foarte lungi. Pentru prima dată în gara din Sankt Petersburg. Priviți cât de frumos arată. Este chiar la intrare. Aici avem foarte multe locăre, spații pentru a lăsa bagajul, spații de depozitare. Între 1 și 3 ore 300 de ruble, până în 6 ore 500 sau 1300 cel mai mare. Cred că noi ne încadrăm undeva la mijloc. Acestea sunt cele mari, sunt prea mari. Undeva aici, acestea sunt suficiente pentru un troller foarte mare sau pentru un rucsac cum avem noi. Poți să-l lași pentru 13 euro 24 de ore aici. Avem hotelul foarte aproape de gară, undeva la 500 de metri, pentru că preferăm să lăsăm bagajele cât mai repede. Am uitat să vă spun cât de greu a fost să facem rost de aceste bilete de tren, pentru că în această perioadă se vând ca pâinea caldă, cu toate că sunt foarte multe trenuri, cred că sunt undeva la 20 de trenuri pe zi pe acest traseu, 10 sau mai multe sunt trenuri de mare viteză. M-am uitat 3 zile consecutiv și nimic, nu mai găseam locuri disponibile nici măcar la trenurile care fac 10-12 ore. După care, la 3 zile a apărut un tren unde toate locurile erau disponibile. Cred că am avut noroc, au mai introdus un tren, nu știu ce să zic. Așa că am cumpărat biletul, ați văzut prețul,
undeva la 120 de euro pentru 2 persoane. A doua zi nu mai existau locuri, s-au evaporat. Rușilor le place să circule cu trenul. Este Revelionul, plus că începând cu data de 1 până pe 15 este nebunie aici. Prețurile se dublează, se triplează, sunt într-o continuă sărbătoare. Până la urmă am avut noroc și am călătorit cu trenul. Ar fi fost păcat să plecăm din Rusia fără să experimentăm, fără să trecem și printr-o astfel de experiență. Data viitoare o să mergem și cu celelalte, vom merge și cu trenul de noapte. Acum, timpul fiind foarte scurt, am ales trenul rapid. De aici, după cum v-am spus și în unul din clipurile trecute, dacă l-ați urmărit, știți, urmează să mergem într-o altă zonă, îmi scapă acum denumirea. Din câte am înțeles, acolo vom găsi adevărata Rusie, dar vom merge cu avionul. Nu am mai găsit bilete la tren, plus că din Sankt Petersburg până acolo făceam o zi cu trenul. Shawarma, hot dog, bere. Știu că sunt mulți cârcotași care ne urmăresc, așa că o să vin cu o întrebare. Pe când o să avem astfel de trenuri și în România? Pe când CFR va dispune de un astfel de tren, de o astfel de cale ferată care să permită trenuri de mare viteză? Aceasta este camera noastră de hotel. Mică, dar curată, cochetă. Avem un televizor, văd un telefon. Avem ceva aici. Prăjituri, o felicitare, un mini birou. Aici avem căldură, da. Este foarte cald. Arată frumos, curat, micuț. Ce părere aveți? Cum vi se pare camera? Plătim 70 de euro pe noapte, 69. Cred că sunt undeva la 18 metri pătrați, maxim. Aici avem baia. Un duș. Foarte mică, dar este curățenie. Aici un suport pentru prosoape, dar este încălzit, așa că dacă avem ceva de uscat, aici este locul perfect. La intrare, cam asta, cam așa arată. Un mic spațiu de depozitare, papuci de casă, 2 prize, avem o pernă. Andreea se poate urca aici, poate admira priveliștea. Avem foarte multe restaurante și baruri în zonă. Și aici avem un calorifer. Am uitat să vă spun, în preț este inclus și micul dejun. Sunt curios ce avem aici. Un cadou de anul nou. Frumos împachetat. Cred că sunt biscuiți, după cum... Rasa turtă dulce. Preferata mea. Sub formă de brăduț. Sub formă de brăduț. Steluțe, eu văd mai sigur. Steluțe, dar și brăduți. Da, uite. da, acum văd. Sunt și steluțe. Da, un gest foarte frumos. O felicitare, v-am arătat-o. Vă dorim un an nou fericit, mult noroc. Cred că o să încheiem acest clip aici. Nu uitați să lăsați părerile voastre în comentarii. Cum vi se pare cazarea, cum vi se pare prețul, ce părere aveți despre tren. Pentru că în acest clip am vrut să vă arăt traseul nostru din Moscova până în Sankt Petersburg. Am vrut să vă arăt trenul. Mâine dimineață vom ieși la explorat, așa că rămâneți aproape de noi. Eu vă mulțumesc frumos pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest clip cu un like, cu un comentariu, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis și ne ajută foarte, foarte mult să creăm conținut în continuare. Pentru că fără voi acest lucru ar fi imposibil. Până data viitoare, numai bine!